Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi ne vom relaxa împreună preț de câteva minute pentru a vedea care este predispoziția energetică în zilele ce urmează. Luați de aici informațiile care vă ajută pe voi, ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine pentru că reveniți aici cu drag de fiecare dată. Această emisiune, să știți că poate fi accesată oricând, clipul este atemporal și vă poate ajuta din momentul în care îl accesați. Indiferent despre temă și despre ce vibrație aduc eu în această discuție, mesajul este construit de așa natură, astfel încât pe voi să vă ajute atunci când îl accesați. Aceasta este intenția cu care am deschis emisiunea de astăzi. Iar astăzi voiam să vă aduc așa la cunoștință modalitatea în care funcționează lucrurile. Am făcut aici o schiță, vă rog tare mult să nu vă amuzați. Am făcut-o destul de repede, așa în grabă, pentru că știți deja, stau destul de prost cu timpul. Asta este situația și voiam să vă arăt cum funcționează lucrurile și cum le atragem noi în viața noastră și cum poate oscila energia într-o zi, pentru că noi o facem să oscileze. Aceștia suntem noi, un omuleț. Noi avem, conform studiilor științifice, 3 creiere. Creierul principal, pe care toți îl cunoaștem, inima, care are și ea un creier, pentru că anul trecut v-am lăsat niște informații de la Institutul HeartMath, care vorbește despre aceste detalii, că există și acolo neuroni, și stomacul, care are și el creier, și în stomac avem neuroni. Astfel că, la nivel mental, gândurile noastre au natură electrică, cu plus și cu minus. Acum, în funcție de gândurile pe care le avem, cu ce ne hrănim noi, mentalul zilnic, vom avea mai mult plus sau mai mult minus. Am făcut aici separat probabilitățile pe care le putem lua, combinațiile care pot exista. Toate gândurile noastre devin vibrația noastră și toată informația aceasta se va regăsi în câmpul nostru electromagnetic sau în aură, cum știm noi popular. Dacă noi avem predominant mai mult plus, mai multe gânduri optimiste, suntem optimiști, ne trezim bine din pat și așa mai departe, ziua respectivă sau intervalul respectiv, care este de interes pentru voi, va atrage, voi veți atrage în acel interval lucruri bune către voi. În funcție de vibrația voastră, vă veți plasa pe o anumită frecvență. Sunteți optimiști, vă plasați pe o frecvență a iubirii, pe o frecvență a optimismului. Dacă întâmplările voastre de viață, gândurile voastre vă hrănesc partea cu minus și sunteți în disperare, în frică, etc., atunci cu siguranță veți atrage situații care să vină și să vă confirme trăirile, să vă mențină pe vibrația care este prezentă în câmpul vostru electromagnetic, pentru că pe aceea o hrăniți voi. Și vă dau un exemplu. Plecați la piață și vă claxonează o mașină pe trecerea de pietoni pentru că șoferul este foarte grăbit. Voi vă veți enerva. Ajungeți la magazinul de unde aveți nevoie să vă faceți cumpărăturile, voi ați cumpărat o pâine și în fața voastră se regăsește cineva care are coșul plin de cumpărături. Vă veți pierde răbdarea, adică va genera furie. De ce? Pentru că voi v-ați enervat când v-a claxonat de fapt șoferul. Mai mult decât atât, poate voi v-ați trezit deja nervoși, ați fost nervoși cu o zi înainte, nu ați depășit momentul și asta a declanșat întâlnirea dintre voi la trecerea de pietoni și acel șofer grăbit care v-a claxonat. Lucrurile sunt foarte, foarte clare și nu o spun eu, puteți voi să începeți să cercetați, să descoperiți aceste lucruri, doar vi le aduc la cunoștință. Suntem ca niște magneți și atragem ceea ce gândim, ceea ce simțim, pentru că generăm energie, inima. Emoțiile noastre sunt magnetice și atunci, în funcție de gândurile noastre, când avem o emoție puternică, atragem către noi ceea ce suntem, nu doar ceea ce dorim, nu doar ceea ce ne-am imaginat noi, nu doar binele la care visăm, ci
Noi suntem atât de complexi încât uite că funcționăm ca niște sau precum niște magicieni, dar habar nu avem. Ce este foarte important, am mai descoperit o informație în zona aceasta a neuroștiinței și anume faptul că în 17 minute tu poți înlocui un gând sau ai capacitatea practic să-ți schimbi vibrația. Sigur că trebuie să fii foarte puternic, sigur că trebuie să lucrezi la asta și să fii foarte, foarte conștient în această direcție. Te-ai enervat șoferul respectiv, poți să spui viața lui, treaba lui, sunt nervii lui, nu mă afectează, îmi văd de drumul meu, este loc sub soare pentru toată lumea și să mergi mai departe. Dar dacă tu reacționezi sau dacă șoferul respectiv reușește să stârnească în tine o reacție, atunci pici în frecvențe joase. Frumos, nu? Că acest număr 17 corespunde cu arcana steaua din tarot. Sigur că da. Vă recomand să vă uitați pe scara nivelurilor de conștiință dezbătută sau făcută de David Hawkins și veți vedea acolo mult mai multe detalii, poate veți înțelege, pentru că să fii autodidact este lucru mare, cum funcționează aceste lucruri. Cu ce îți hrănești mintea, aia devine realitate pentru tine. Mai mult decât atât, să știți că sunt foarte mulți oameni, așa cum v-am spus și în decembrie, care nu au capacitatea de a se încărca singuri energetic și sunt oameni care de când s-au născut au conștiința programată pentru că sunt pe vibrație foarte joasă, pentru că sunt pe frecvențe foarte joase și ei nu se pot ridica de acolo. Pe frecvențele acestea joase cam rămâi fără energie sau operezi, dar sub formă de vampir energetic, cum este popular cunoscut. Și da, există, termenul este to siphon, sifoni de energie, adică oameni care îți fură energia, o extrag de la tine pentru că nu pot altfel. A fost și un film la un moment dat, au fost de fapt 3 filme care au legătură cu același subiect: Jurnalul vampirilor, Originalii și Legacies, Moștenitorii. Ceva de genul acesta s-ar putea traduce. Erau acolo o pereche de fete gemene, ale căror mamă era vrăjitoare dintr-un trib din acesta foarte puternic și pe lângă faptul că ele aveau propriile lor abilități, când erau una lângă cealaltă și își propuneau, extrăgeau energie din tot ceea ce aveau în jurul lor, dar energia trebuia să provină fie din natură, fie din ce înseamnă magie. Dacă erau în preajma altor creaturi, să spunem așa, cu abilități supranaturale, ele deveneau și mai puternice. Creaturi supranaturale suntem și noi pentru că suntem ca niște baterii, exact cum v-am spus, și atunci ne putem întâlni pe parcursul unei zile cu oameni care ne schimbă starea, care ne iau energia sau cărora le-o dăm fără să ne dăm seama. De ce? Pentru că suntem inconștienți. Pentru că am fost și ținuți în ignoranță, dar foarte mulți oameni și în zilele noastre rămân în ignoranță fără să-și dorească să evolueze. De ce v-am spus toate acestea? Pentru că au mare legătură cu vibrația numerelor 18 și 19. Despre 18 am vorbit și ieri, și anume faptul că înseamnă perfecțiune, integritate sau judecată. Tu când te trezești vrei ca ziua ta să fie perfectă, spre exemplu, apare în calea ta cineva care ți întunecă judecata și atunci îți este afectată integritatea la nivel energetic. Iar numărul 19 vorbește despre sacrificiu, despre sensibilitate sau codependență. Pentru cine și pentru ce sau de ce te sacrifici? În preajma unor oameni care nu-ți sunt aliați, nu sunt potriviți pentru tine sau sunt pe vibrație joasă, sigur că tu vei fi sacrificat sau te vei sacrifica inconștient, cedând energie în fața acestora, pentru că ești în acest stadiu de codependență. Adică nu ești conștient cât de puternic și de minunat ești. Și atunci, în acest ecosistem și în acest sistem în care trăim, lucrurile acestea se întâmplă sub ochii noștri, doar că nu știm, nu le luăm în calcul și nu ne îmbunătățim viețile.
nu facem nimic în acest sens. Sunt oameni care știu și care încearcă să ridice vibrația la nivel de câmp, de mental colectiv. Mental colectiv pe care noi îl hrănim. Sigur că există niște forțe care cunosc foarte amănunțit modalitatea în care funcționează aceste lucruri, dar în egală măsură suntem și noi, cei adormiți, ignoranți, vinovați pentru gândurile noastre sau pentru gândurile pe care le punem în egregorul mentalului colectiv. Tocmai de aceea, ce gândești tu, ce gândesc eu, contează, pentru că influențăm întreaga lume, ne influențăm reciproc. Pluton Vărsător vine cu această nevoie de unitate, ne va împinge către aceste lucruri. V-am dat ieri exemplul cu TikTok și cu cei din America. Un exemplu poate pentru unii dintre voi irelevant, dar v-am explicat foarte clar și foarte amănunțit cum se întâmplă toate aceste tranzite și la ce pot duce, tocmai pentru ca noi să devenim conștienți de faptul că putem asculta un horoscop așa la un nivel foarte jos. Există, cred că cel puțin 1 milion de variante de horoscop așa mai de duzină, sau putem începe să ne deșteptăm pentru că știți clipurile acelea în care vi se spune bună fecioară, bună berbec, astăzi, uite, încasezi nu știu ce sau astăzi faci nu știu ce. Complet greșit. Totul este la nivel de potențial. Ziua ta poate decurge în funcție de ceea ce simți, indiferent de ce spune horoscopul, pentru că o planetă reprezintă o frecvență. Este și ea tot plasmă și noi suntem tot plasmă. Plasma este cea de-a 4-a stare a apei. Totul în jurul nostru este energie și în funcție de cine ești, în funcție de cum gândești, de experiențele tale de viață de până acum, îți creezi realitatea, indiferent de ce-ți spune horoscopul. Încercați să vă uitați la aceste emisiuni, dar să vă luați informațiile așa mai subtil, să începeți să le priviți foarte, foarte înțelept. Ce mai poate fi de interes în perioada ce urmează? Venus și Saturn în conjuncție. Chiar dacă tu o să accesezi clipul acesta peste un an, tot despre o situație stabilă poate fi vorba. Ceva la nivel stabil, lupți pentru stabilitatea ta sau este nevoie de timp. Timp pentru îmbunătățirea relațiilor, să aloci timp vieții financiare, modalități în care tu relaționezi cu planul fizic, dar și cu banii, cu ceilalți, pentru că Venus guvernează și banii și relațiile. Avem aspecte bune care ne pot ajuta, care se formează între Mercur, gândire, și Venus, iubire sau relații sau bani. Ce gândești în acest sens? Cum te raportezi la relații, la nivel general, dar și la piața aceasta financiară? Și sigur că l-avem și pe Jupiter la 11 grade. Jupiter în Gemeni în retrogradare, amplifică. Gândește-te că ai un aparat, un amplificator de sunet. Va amplifica ce gândești. 11 înseamnă și lumină și întuneric. Jupiter lucrează întotdeauna cu materialul clientului. În perioada ce urmează, lucrurile, indiferent ce anume, pot lua amploare în funcție de tine. Ori așa, ori așa. Totul este un potențial, viitorul nu este scris. Nu este vorba despre faptul că el nu există. Există potențial să fie ori așa, ori așa. Sunt N luate câte K, ca la matematică, probabilități de manifestare. Și manifestarea se face exact ca aici, cum v-am arătat omulețul acesta, scheletul acesta. Așa, revin la o discuție anterioară pe care am avut-o despre uleiurile esențiale. Este irelevant brandul, firma de la care folosiți. Ce este relevant atunci când alegi să folosești uleiuri esențiale sau orice altă alternativă holistică, este faptul că trebuie să aibă puritate de 100%. Să fiți foarte atenți, să citiți etichetele, pentru că nu-i tot una să folosești sau să aplici topic un ulei care nu are puritate de 100% față de unul care are puritate de 100%. Un ulei care nu este bun, despre care nu aveți informații,
vă face mai mult rău decât bine. Tocmai de aceea nu v-am recomandat ceva anume, nu sunt distribuitor, nu mă interesează să vând, doar vă împărtășesc din experiența mea. Niciun medicament nu a putut să facă ce a făcut acel ulei esențial, care era de tămâie. Să vedem. Furtună, numărul 44. Orice uragan are și un sfârșit. Orice furtună are și un sfârșit. Și uitați aici cum se ține cu mâinile de cap, exact cum am desenat aici scheletul acesta. Electric. Pot fi precum urmează, indicii despre migrene, dureri de cap, gânduri foarte multe, stres foarte mult, provocări la nivel oftalmologic, provocări cu auzul, auzi ceva și nu-ți convine, informații care au legătură cu mentalul colectiv, cu întreaga lume sau situații de viață care te reprezintă sau care au legătură strânsă cu tine. Poate fi vorba despre creativitate, pană de idei, lipsă de idei. Poate fi vorba despre comunicare. Nu știu ce să spun. Sau uite ce am spus, uite ce am făcut. Vai, mai bine făceam în alt fel. Aceea este vină, acela este regret. Îți scade vibrația. Nu așa reușești să atingi potențialul maxim sau un potențial mai bun. Nu așa reușești să schimbi ceva. Apoi avem numărul 4. Controlează-ți emoțiile. Orice situație ai avea acum, să știi că ești în aceeași poziție. Fie că ai treabă cu cineva, fie că te-a supărat cineva, nu ești nici mai mic, nici mai mare. Ești pe picior de egalitate cu ceva sau cu cineva. Poate te ajută mesajul. Și soarele. Soarele intră în Vărsător, o întâlnire între Soare și Pluto. Pluto este mic, dar se face mare prin puterea pe care o are. Iar soarele este energie, se transformă ceva la nivel de energie. Poate veni cu migrene, pot fi ceva dureri de cap la propriu, pentru care recomandarea este hidratarea. Fă-o pentru tine. Uite, posibil să fii într-o postură de sacrificiu, să te fi supărat că ai făcut ceva pentru cineva și persoana respectivă nu te tratează egal, sau așa ai tu impresia. Să știi că poți corecta respectiva situație, să știi că poți redresa o situație. Iar aici avem niște vești, avem 4, mult de 4, împăratul. Controlează-ți mintea și emoțiile. Împăratul face ce trebuie și nu este angajat emoțional în acțiunile sale. Este lucid. Îți vin niște idei. Avem foarte mult aici în discuție culoarea portocaliu și să știți că nu sunt toate cărțile așa. Asta înseamnă chakra sacrală, creativitate. Poate fi un blocaj pe zona acestei chakre. Puteți consuma alimente portocalii, cartofi dulce, portocale, mandarine, ce mai știți voi că funcționează, kaki, pentru că ajută, sigur că da. Culorile sunt și ele asociate cu sunetul, deci frecvențele, sunetul modifică materia, schimbă realitatea în planul fizic. Poți schimba realitatea în planul fizic dacă îți schimbi tiparul gândurilor sau primești o veste care te ajută și îți dă curaj. Să vedem. În zona relațiilor, în zona planului financiar și emoțional. Veștile acestea îți aduc armonie. Sunt vești bune. După ce ai tremurat, ai avut niște emoții înainte, ai avut un stres, încearcă să te eliberezi. Soarele. Spre duminică. Scapi de stres. Uite, 9 de spade și 2 de spade. Se clarifică o situație confuză. Nu trebuie să-ți fie frică. 2 de spade emite frică, teamă. Este o carte, o arcană care indică protecție. Ori este lipsă de claritate asupra unei situații, ori este o comunicare
defectuoasă, să spunem, între doi oameni, între două părți. Ori este vorba despre stres, despre neînțelegeri în cupluri care se pot încheia sau asupra cărora poți interveni pentru că ai putere. Ești magician. Tarotul este despre om. Cei care sunteți singuri, în fața voastră, în copilăria voastră s-au derulat niște lucruri care v-au făcut să vă temeți. Sunteți cumva instabili la nivel emoțional când vine vorba despre curajul de a intra într-o relație. Nu o spun eu și nu emit judecăți aici, nu emit recomandări, nu emit sfaturi. Doar analizez din punct de vedere psihologic ceea ce ar fi putut să se întâmple. Asta nu înseamnă că toată lumea trebuie să rezoneze cu asta. Însă, traume avem cu toții și când spun traumă, folosesc acest termen, chiar dacă poate părea un pic exagerat, pentru că al nostru creier nu face diferența. În ce sens? Dacă eu îți spun ție, ești prost, nu face diferența creierul meu când percepe informația despre cine este vorba. Eu cred că te jignesc pe tine, dar în egală măsură informația rămâne și în mine. Și atunci, practic mi-am spus mie, ești prost. În capul nostru, în mintea noastră, în mentalitatea noastră sunt sute, mii, zeci de mii de astfel de programe pe care, pentru a trăi mai bine, pentru a fi mai bine, pentru a evolua, este necesar să le înțelegem, cel puțin să le recunoaștem pentru a le putea schimba. Te poate ajuta cineva în perioada ce urmează, poate fi o întâlnire, poate fi o ieșire în oraș, poate fi ceva legat de familia voastră, pentru că suntem încă sub influența lui Marte retrograd în Rac, care se rezolvă. Este o situație care s-a perpetuat, ceva de lungă durată aici, o situație care a persistat în timp, care se poate rezolva. Ori ceva ce are legătură cu trecutul vostru, ori este o situație pe care o puteți schimba. Și dacă sunteți singuri și dacă sunteți într-o relație de cuplu, puteți schimba ceva. Este aici un copil îmbrăcat în roz. Roz este culoarea iubirii. Se poate schimba vibrația dacă puneți o bază solidă. Faceți cuiva un reproș, dacă ați face voi lucrul pe care l-ați reproșat persoanei respective, v-ați alinia la o altă vibrație, aceea a acțiunii, a voinței. Și atunci vibrația se schimbă, relația de cuplu se schimbă, comunicarea din acest moment se schimbă, totul capătă un alt sens și intrați pe un alt potențial către un alt desnodământ. Reușiți ceva. 2 de spade. Cum depășești această frică? Cine te ajută? Apare cineva de bază, te susține cineva în perioada ce urmează. Regina de spade este cineva cu un sfat foarte bun, care este o persoană foarte lucidă, foarte rațională, care te ajută obiectiv să depășești o stare de rău, o tristețe, o situație în care te-ai împotmolit, o încurcătură. Alții dintre voi, dacă sunteți în prag de divorț, discutați, gândiți-vă bine înainte. Este o teamă de a nu rămâne singur aici. Ți-e teamă să nu rămâi singur? Singur rămâi dacă nu elimini teama de singurătate. Cei care poate ați fost divorțați sau sunteți divorțați și aveți custodie comună, dacă ați avut neînțelegeri, dacă vorbiți doar de dragul copiilor, să știți că veți intra sau puteți intra, pentru că este un potențial, într-o perioadă mai bună în care să se relaxeze puțin lucrurile între voi și foștii parteneri. 8 de monede. Sigur că aveți puterea să schimbați ceva. Este o perioadă în care aveți puterea să schimbați ceva pe zona relațiilor de cuplu, partenerii voștri de viață sau voi, să vă găsiți un loc de muncă, dacă mărul discordiei a fost de natură financiară, puteți descoperi, puteți lucra, puteți corecta o situație unde există implicații financiare,
Dacă aveți de-a face, dacă interacționați cu o persoană foarte tăcută, foarte rece, persoana respectivă începe să se deschidă, începeți să obțineți atenție din partea unei persoane care anterior era rece sau indisponibilă, închisă în sine. Dacă sunteți singuri prin intermediul ocupației voastre, nu spun doar serviciu pentru că poate nu lucrați, prin intermediul ocupației voastre principale dintr-o zi, ce faceți voi în mod recurent, puteți întâlni pe cineva, dar este ca și când nici nu vreau să aud, sunt cu spatele la această posibilitate, cel puțin acum, când citim noi energia. Liniște și serendipitate. Un orizont, se întrevede ceva la orizont, un deznodământ fericit, un posibil viitor mai bun. Iese soarele, se încălzește atmosfera, știți cum se spune? Hai, acum că m-am încălzit, să stăm de vorbă. V-ați pregătit pentru ceva, voi, partenerii voștri de viață. Se întâmplă bine. Se încălzesc lucrurile între voi doi, apare pasiunea, se poate întâmpla ceva, puteți vedea gesturi de iubire din partea cuiva în perioada ce urmează. La nivel financiar, 8 de monede, 8 de bâte și luna. Pentru unii dintre voi se clarifică o situație la locul de muncă, obțineți un avantaj, se deblochează o situație sau aveți niște gânduri de relocare, ori de concediu, ori sunteți interesați de ceva la nivel cultural, poate fi o ieșire în oraș, pentru alții dintre voi poate fi ceva neașteptat, ca și moștenire. Ori înțelegeți un tipar al banilor din familia voastră, pur și simplu aveți o mică conștientizare sau o mare conștientizare după caz, ori este vorba chiar despre o moștenire, despre a lua o hotărâre în ceea ce privește niște bani care provin dintr-o moștenire. Unii dintre voi aveți senzația că afacerea nu vă merge bine. Afacerea merge bine exact din momentul în care soarele intră în Vărsător și părăsește Marte, semnul racului. Îl avem aici ca arhetip. Asta înseamnă familie. Bani pentru familie sau trebuie să țin cont de toată familia. Sau dacă aveți produse de îngrijire a casei, produse care au legătură cu întreaga familie, veți vedea o creștere. O creștere începând cu data de 26 februarie. 25-26. Uite, din nou 8 de bâte. Lucrurile iau amploare atunci. Sunt și niște bani din străinătate sau pot fi taxe la care trebuie să fiți atenți acum. Și nebunul. O resetare. O revenire în planul financiar. Revenim asupra unei discuții de negociere, îmi reapar niște gânduri de schimbare de loc de muncă, este potențial de îndeplinire a dorinței aici. Oricare ar fi dorința voastră. La nivel emoțional avem pajul de monede, roada destinului și 10 de monede. Potențial fabulos să vă simțiți bine în perioada ce urmează. Unii dintre voi aveți nevoie de mișcare, este foarte mult sedentarism aici. Mai este puțin și puteți face acest lucru. Pentru alții dintre voi trebuie să fie o rutină foarte sănătoasă. Atenție la gândurile pe care le aveți zilnic. Există niște gânduri care apar în mintea noastră, în mintea voastră la nivel recurent. Pentru alții dintre voi este ca și când vă pregătiți de o întâlnire cu familia sau în anul acesta, în perioada ce urmează, în lunile ce vor urma. Vă pregătiți de un eveniment important în familie. Detoxifiere la colon, sistemul hormonal, mic dezechilibru hormonal, lipsă de vlagă și de putere și plămânii. Aceste lucruri sunt toate corelate. Respirăm aer cu impurități. Asta ne lasă fără putere. Ne dezechilibrează la nivel hormonal pentru că nu putem elimina
metalele grele din organism. Și nu doar metalele grele. Poate avem ceva de genul alergie. Alergia este tot un conflict din acesta de natură biologică. Unii dintre voi puteți primi o vizită sau planificați o deplasare cu familia sau la familie. Pentru alții dintre voi sunt niște bani. Este noroc, o șansă, un câștig. Aveți un câștig. Sau vă bucură pe voi. Poate nu toată lumea se gândește la bani. Faetonul. Foarte mult progres. Vă pregătiți de o călătorie. Unii dintre voi primiți o vizită. Pentru alții dintre voi iese pur și simplu soarele. Sau există un potențial foarte bun pe care îl puteți manifesta acum. Dacă aveți o apăsare. 9 de cupe. Extraordinar. Nu bine, foarte bine. O dorință îndeplinită. Ceea ce îți dorești poate fi al tău. Locul de muncă, banii, persoana iubită, casa, ce-ți dorești tu, poate fi al tău. Ne reamintim ce am spus în intro. Doar dacă tu faci asta posibil. Să vedem ce ne spun și talismanele. Suntem cine credem că suntem. Exact cum am spus la început. Dar putem fi mai bine de atât. Mai bun de atât. Pe de altă parte, există niște reparații aici. Trebuie să repari ceva. Ori nu te simți bine și poți ajunge să te simți bine. Avem 1% baterie. Ori atenție la bateria de la mașină. Ori atenție să nu rămâneți fără ceva. Să nu vă enervați dacă rămâneți fără ceva. Nu ne mai enervăm pentru că rezolvăm. Dacă te echilibrezi la nivel de emoții, la nivel de gândire, uite, reușești tot ceea ce îți propui. Sistemul acesta în care suntem este puternic pentru că noi l-am făcut puternic prin ignoranță, prin lipsă de voință, prin răutate, prin frică, prin câte și mai câte. Dacă noi am devenit conștienți, totul s-ar schimba. Totul. Gândim prea mult, analizăm prea mult. Trebuie să iei o hotărâre. Ia-o. Cartea de bucate. Și pictura sau fotografia, arta, este Venus în pești. Tot ceea ce iubești, tot ceea ce îți imaginezi poate deveni realitate. Învață să fii un magician, citește lucruri. Îți aduce aminte de niște momente fierbinți. Poate fi ceva legat de pasiune. Sunt niște momente fierbinți aici. Poate apare din trecut vreo persoană cu care ai avut vreo mare pasiune. Sau te gândești pasional la ceva anume. Pasiune ai, voința îți lipsește. Accesează voința din tine. Aici avem ceva legat de copiii voștri și avem un ciocan, ciocanul lui Tor, electricitatea, Uranus în Taur în retrogradare. Casa copiilor, poate te supără ceva ce are legătură cu ai tăi copii, familia acestora. Să știi că se descurcă, copiii se descurcă. Sau poate fi orice situație legată de copii, dar uite că vor avea noroc, au și ei o șansă, se rezolvă ceva. Poate fi și vorba despre faptul că reapare în viața ta cineva din copilăria ta, din adolescența ta, sau cineva care are așa un aspect fizic mai tânăr decât pare. Ce spui te îmbolnăvește sau te vindecă. Simplu. Tu singur reușești să schimbi ceva la nivel financiar și nu va mai fi nevoie să depinzi de alții. Poate fi o datorie aici sau poate fi o idee foarte bună care îți vine, care sigur că te ajută să devii din ce în ce mai prosper. Din nou această idee de reparație. Repari ceva, se repară ceva. Nu te îngrijora. Păstrează-ți integritatea. Stay classy. Aciditate la stomac. Aciditatea apare atunci când noi nu digerăm situații, când nouă nu ne convin situațiile. Și pentru a scăpa de aciditate este nevoie de relaxare, să ne schimbăm vibrația. Turnul Eiffel este o antenă.
Ce gândești, atragi. Ananasul ne ajută în curele de slăbire. Pe de altă parte, poate fi și foarte acid. În funcție de cum îi dăm noi valoare, cum îl programăm noi, pentru că informația se programează. Un cadou. Îți dorești stabilitate, o poți avea, dar trebuie să ieși din program, să ieși dintr-un program. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi s-ar putea să se schimbe ceva la locul de muncă, programul, echipa, colegii și asta este de bine pentru tine. Ce este al tău este pus deoparte și este frumos. Viața ta poate fi frumoasă, poți prospera, poți evolua când atingi înțelepciunea. Nu spun că nu suntem înțelepți, spun că putem fi mai înțelepți de atât, pentru că putem studia, putem înțelege niște lucruri profund așa. Folosește-ți intuiția sau poate fi un animal de companie. Este o vulpiță aici, deștept. Ești deștept, ești inteligent. Ai posibilitatea să creezi o ocazie, să spui exact ce trebuie, astfel încât să obții exact ce îți dorești. Nora ta. Inițialele sunt V-E-O, V-O, ver, te văd, eu văd. Ce vezi tu? Te vezi cu cineva sau îți poți vedea îndeplinit visul cu ochii. Voie, ai permisiune, ai o șansă. Ești în fața unei șanse reale de manifestare, de aducere în concret a unui vis. Evoluție, iubire. Foarte bună energia. Mie îmi place mult arhetipul vărsătorului, o și am pe Venus acolo. Lucrurile se pot îmbunătăți și se pot îmbunătăți foarte mult pentru noi. Foarte mult. Pentru mine, pentru tine. Îți doresc să ai o perioadă minunată, să ai un weekend minunat, să ai zile cu soare, zile în care reușești să faci tot ceea ce ți-ai propus, indiferent de momentul în care accesezi acest clip. Vă îmbrățișez pe toți cu drag, să fiți sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!